Vă pot rugăm să spun. frumos, cei care ne ascultați de acasă, faceți lucrul ăsta, că o să vedeți schimbări majore în viața voastră. Ceea ce a spus Mihaela chiar este foarte, foarte profund și foarte adevărat. Recunoștința este cea care ne aduce mai multă mulțumire sufletească decât poate să ne aducă orice averi sau orice lucruri lumești. Da. Este așa, Da. nu? Deci pot să spun că Dumnezeu este speranța mea a zilei de mâine. Nu pot să mă ridic din pat fără El. El a dat sens, culoare, valoare vieții mele și totul îi se datorează Lui. Deci, și a părinților care au întipărit în inima mea această relație cu Dumnezeu. Foarte frumos. Mă bucur foarte tare că există astfel de părinți. Eu sunt genul de om care știu că lumea asta e un loc mai bun datorită oamenilor ăstora care își Omul învață face copiii. loc, da, omul. Și cei care își învață copiii totuși de mici. Da, Bă, fii credincios, spune adevărul, fă bine. exact. Și văd că tu ai avut astfel de părinți. Ai fost Și norocoasă asta totodată încerc și eu copiilor mei să transmit. Da, mai pentru că departe. de la generație la generație o să avem o pace și o armonie, poate, cândva pe pământul ăsta. Da. Nu văd altfel. Nu există. Doar prin chestia asta, să ne educăm generațiile care vin, ne educăm copiii ca să vadă, de fapt, valorile care chiar contează. Exact. Îmi place foarte mult. Păi,